facem noi? Afară. Afară. Ajută pe mami cu sticluța, te rog. Ia sticluța. Să o punem pe masă. Da. Pe masa noastră cea urâtă. Până vine cea frumoasă. Stai că iese mame și ți-o ia. Hai. Tu doar aici pe preș, că luăm cizmulițele, că mergi la nisip, ok? Stai acolo. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat la ușă? M-a lovit. La care degețel? Aici, la micuțul. La degețelul micuț? Da. Și a băgat mânuța asta, am vrut până aveam ochelari de soare. Când am mers. Și s-a închis ușa peste degețelul tău? Da, ușa s-a plâns cu ochelarii. Dar ne-a trecut, așa-i? Ne-a trecut, mama. Așa, iubita? Nu ne mai doare. Hmm? Îmi place la nisip. Mă bucur, iubita. Să mă bucur ca mama mică. Să mă bucur ca mama mică, mami. Da? Da. Te bucuri că ai o mămică? Și o căsuță. Și o căsuță, da? Și un topogan. Și un topogan. Și un leagăn. Și un leagăn. Și un copăsel. Da? De-aia spune la mama, tu ești fericită? Eu sunt fericită că am corsor aici. Da? Da. Nu ți-e frig? Nu. Deci mama spui că nu sunt. Da, ea spune cu ce te-ai îmbrăcat tu azi? Cu chela. Cu ce? Cu asta. Ce sunt ea? O pasăre! Da? O pasăre sus aici. Ne spui aici, îi spui la vlog cu ce te-ai îmbrăcat tu azi? Cu floricele. Cu floricele? Am mers în ușa aici, când am plecat, ne-am îmbrăcat cu asta, apoi aici, așa m-am prins ușa peste set și am plâns. La de soare când am fost aici. Și acum unde sunt ochelarii de soare? Sunt pe masa aceea. Nu ai nevoie de ei? Aici nu e soare la nisip? Nu, Nu? nu. Bine, mami. Bine, mama. Cum ai spus tu ieri că ce e lădița asta cu nisip e marea ta? Asta, și asta. Așa ai spus că e marea ta? Asta e lopăsica, asta e reforma, asta e găliata, asta e cancher, asta e... Îți place că e ca la grădi? Așa-i? Și asta e lopăsica, asta e lăsusca și asta e crabul, asta e lopăsica și asta e găletusă. Câte găletuțe ai? 2, 2? 3, Eu zic că 2. Și stropitori câte ai? le număr eu. Numărale, hai. Le număr, mami. 1, 2, Atât, mami, 2. atât, Da. atât. Mai ai una pe trotinet, așa-i? E una pe trotinetă. Mai aduse una. Aduc una, mami, bine? O aducem și pe cea de pe trotinetă? Da. Bine. O aduce, mami. Ce nu face mami pentru tine? Ce nu face mami pentru tine? Mai aducem o strupitoare, pentru că 2 nu sunt suficiente. Trebuie să avem cât mai multe. Așa, Sofie? Cât mai multe. Cele mai multe stropitori să le avem, așa? Uite. Una. Și una. Acum câte stropitori ai? 2 și 3. Da, mami, bravo. Bravo. Și asta e o
bărcuță. Și avem și o bărcuță, da. Și aici trebuie mami să planteze iarbă. De ce se plantezi iarbă? Sau să semene iarbă. Uite că e plantată deja iarbă. Da, uite aici nu e. Aici, în zona asta aici.